În prezent, medicii efectuează intervenții chirurgicale în sfera ortopediei pe o masă veche de peste 20 de ani, improvizată și pe care pacienții nu sunt în siguranță. În câteva zile, aceasta va deveni amintire. O nouă masă ortopedică a fost achiziționată pentru spital, iar zilele acestea va fi deja montată. Până la jumătatea lunii decembrie, alte 3 aparate medicale urmează să fie aduse la unitatea medicală. S-a achiziționat o masă ortopedică și până în 15 decembrie urmează să vină un echipament medical pentru secția de chirurgie plastică. Este vorba de un microscop pentru chirurgie plastică. Iar pentru secția chirurgie generală, în câteva zile urmează să sosească un dispozitiv de sigilare vasculară. Un echipament medical extrem de necesar va ajunge și la secția neuropsihiatrie infantilă. Am achiziționat un echipament medical care nu exista în Spitalul Județean de Urgență Slatina, un echipament care ar fi trebuit să existe. Este vorba de un electroencefalograf. Este foarte util secției noastre pentru diagnosticarea, în primul rând, a epilepsiei la copil, dar și monitorizarea evoluției ei și altor boli specifice copilului, cum ar fi, eu știu, convulsiile, febrile, întârzierile în dezvoltarea psihomotorie. Pe această cale țin chiar să mulțumesc foarte mult conducerii spitalului nostru, cât și Consiliului Județean pentru achiziționarea acestui aparat, care ne era extrem de necesar. De anul viitor, alte noi aparate de ultimă generație vor fi achiziționate pentru unitatea medicală. Nu știu dacă ne vom încadra ca și termen până la finalul anului. Procedura de licitație este însă finalizată. Vorbim de un modul de sterilizare, un modul de sterilizare care va înlocui de asemenea modulul de sterilizare vechi pe care noi îl aveam în spital. Cu această investiție vom reuși să renunțăm la aburul pe care noi îl produceam în spital și care însemna un cost de aproximativ 20.000 de lei pe lună. Deci, practic, era un consum foarte mare pentru a produce acest abur care alimenta modulul de sterilizare vechi. El va fi înlocuit cu un modul nou, cu un generator propriu pe curent și care va însemna un consum foarte, foarte redus. 3 dintre aparatele care vor fi aduse la Spitalul Județean de Urgență Slatina au costat 700.000 de lei, întreaga investiție fiind suportată de Consiliul Județean Olt. Electroencefalograful, în valoare de 30.000 de lei, a fost achiziționat din bugetul spitalului.